Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În sfârșit a venit perioada în care putem transplanta răsadurile noastre în grădină și astăzi vom vorbi despre transplantarea răsadurilor de ardei. Care sunt condițiile optime pentru transplantarea lor și cum trebuie să arate răsadurile noastre la momentul transplantării. Am să vă arăt cum procedez eu și, de asemenea, vă voi da câteva sfaturi legate de îngrijirea ardeilor după transplantare. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Cum ne dăm seama că răsadurile noastre de ardei sunt pregătite pentru transplantare? În primul rând, răsadurile noastre trebuie să aibă o vârstă. Știm că perioada de răsad la ardei este cuprinsă între 60 și 85 de zile. Dacă răsadurile dumneavoastră au peste 60 de zile, deja a venit momentul să le transplantați. Din acest punct de vedere, sunteți bine, răsadurile sunt pregătite. Al doilea criteriu după care ar trebui să ne ghidăm este dezvoltarea răsadului. Cum arată răsadurile noastre? Pentru că dacă răsadurile nu au fost crescute în condiții optime, ele pot fi dezvoltate foarte slab sau pot avea probleme, pot avea boli sau dăunători. De aceea trebuie să facem și inspecția plantelor, adică frunzele trebuie să fie de culoare verde, trebuie să fie întregi. Da, se întâmplă și la mine s-a întâmplat ca frunzele să fie puțin mâncate de limax. Nu este nicio problemă, le-am plantat așa. Însă, dacă observați prezența dăunătorilor pe plante, de exemplu, prezența tripșilor, prezența afidelor, prezența altor dăunători, dacă doar câteva plante au fost atacate de acești dăunători, trebuie să le izolați și să le aplicați tratamentele necesare. Și abia după aplicarea tratamentelor și când observați că nu mai sunt prezenți acei dăunători, atunci le plantați în grădină. La mine nu se observă nicio prezență de dăunători sau de boli. Am aruncat 3 plante pentru că mi s-a părut că, așa cum arătau plantele, că ele ar fi avut virus. Nu am fost sigură, dar decât să plantez și să risc sănătatea altor plante, am preferat să arunc acele răsaduri, fără să îmi pară rău. Așa trebuie să procedați și dumneavoastră. Dacă observați că anumite plante de ardei sau, în general, anumite răsaduri sunt bolnave, că au virus, că au alte boli în stadiu avansat, atunci mai bine să scăpați de ele la timp și să nu le mai plantați în grădină. Și iată, în primul rând, ne uităm la sistemul radicular. Sistemul radicular trebuie să fie foarte bine dezvoltat. Acesta este un lucru extrem de important, pentru că dacă avem răsadurile cu sistemul radicular bine dezvoltat, putem să fim siguri că și plantele se vor dezvolta bine după transplantare. Și sigur că și partea supraterană trebuie să fie foarte bine dezvoltată, trebuie tulpina să fie groasă, să nu fie foarte subțire, să nu fie alungită, frunzele trebuie să fie de culoare verde și așa mai departe. Nu trebuie să ne gândim că răsadurile trebuie să fie cât mai bine dezvoltate la momentul transplantării. Adică înălțimea acestora nu trebuie să fie de jumătate de metru și în niciun caz nu trebuie să așteptăm ca răsadurile noastre să înflorească sau să înceapă să fructifice. Acest lucru nu este bun, pentru că dacă răsadurile sunt înflorite sau deja au început să fructifice în stadiul lor de răsad, ele se vor aclimatiza mai greu. Pentru că în momentul în care le plantăm în grădină, ele ajung într-un alt mediu, într-un mediu nou, care nu este atât de perfect cum a fost mediul lor atunci când ele au fost în perioada lor de răsad. Da? Dacă le-am ținut în casă, dacă le-am ținut în seră sau în solar, sigur că acolo nu a bătut vântul, nu a plouat, noaptea a fost mai cald, iar după ce le transplantăm în grădină, toate aceste condiții se schimbă și atunci grija plantelor în acea perioadă este să se aclimatizeze, să se obișnuiască cu noul lor loc și nu să înceapă deja să fructifice, să înflorească și să fructifice. Tocmai de aceea nu așteptăm ca răsadurile noastre de ardei să înflorească. Și iată alte condiții care trebuie de asemenea respectate. În primul rând, trebuie să treacă pericolul de îngheț. Ardeii sunt plante iubitoare de căldură și chiar și o noapte
chiar dacă într-o noapte vom avea 0 sau minus 1 grad sau plus câteva grade, dar foarte puțin peste 0, riscăm ca plantele noastre să înghețe. Și de asemenea trebuie să măsurăm temperatura solului. Temperatura solului trebuie să aibă de la plus 15 grade în sus. Dacă solul este rece și chiar dacă ziua este cald, solul este rece, noi plantăm răsadurile noastre de ardei și apoi putem observa că frunzele încep să se îngălbenească și dacă această perioadă în care solul continuă să fie rece și nu se încălzește, înseamnă că afară nu este destul de cald sau noaptea este foarte frig, atunci putem observa că frunzele ardeilor noștri, după ce s-au îngălbenit, încep să cadă. Și acest lucru sigur că nu este bun, pentru că putem să ne pierdem plantele de ardei. În general, rădăcinile ardeilor funcționează bine de la plus 15 grade în sus. Sigur că acum vorbim de temperatura solului. Cum măsurăm temperatura solului? Iată, eu am cumpărat un termometru special pentru sol. Acesta nu a costat mult, a costat 20 de lei, așa că și dumneavoastră puteți să vă cumpărați un astfel de termometru. Nu mai știu de unde l-am cumpărat, l-am comandat undeva la un magazin online și iată, pe acesta îl folosesc ca să măsor temperatura solului. Și dacă temperatura solului este de la plus 15 grade în sus, puteți să plantați răsadurile dumneavoastră de ardei. Și iată cum procedez eu. Așa cum v-am mai spus într-un alt video, terenul nostru este situat în pantă. Tocmai de aceea, prima dată eu fac niște șanțuri de vreo 10 cm pentru menținerea apei, ca să nu am pierderi excesive de apă, de umiditate din sol. Și apoi, în aceste șanțuri, fac găuri cu ajutorul unui plantator special, care este perfect pentru aceste pahare pe care le folosesc, pahare de 400 de mililitri, adică în acele găuri intră perfect ardeii mei după ce le scot din pahare. Așa că dacă și dumneavoastră folosiți astfel de pahare, puteți să vă luați un astfel de plantator și o să vedeți că este extrem de ușor să îl folosiți și vă ajută foarte mult la plantarea ardeilor. După ce am făcut aceste găuri, scot ardeii din pahare și le introduc în acele găuri pe care le-am făcut. Și după plantare, sigur că nu uităm să udăm ardeii noștri. Nu uităm în general că ardeilor le place un sol umed în permanență și în general ardeii trebuie udați mai des decât roșiile, pentru că sistemul radicular al ardeilor nu este atât de bine dezvoltat ca și al roșiilor. Și rădăcinile ardeilor se află mai la suprafață și nu ajung atât de adânc ca și rădăcinile roșilor. Tocmai de aceea ardeii trebuie să fie udați mai des pe parcursul sezonului. Și dacă dumneavoastră, așa am procedat eu, pentru că terenul meu nu a fost lucrat de mulți ani și nu s-a pus problema nici de rotația culturilor, nici de o pregătire prealabilă a terenului. Dacă dumneavoastră aveți o grădină pe care o folosiți deja de mulți ani, sigur că trebuie să respectați și rotația culturilor. După ce culturi putem planta ardei. Ardei nu se plantează, în primul rând, după ce culturi nu plantăm ardei. Ardei nu se plantează după roșii, ardei, vinete, cartofi și fizales, adică reprezentanții familiei Solanaceae, și în schimb putem planta ardei după varză, castraveți, dovlecei, mazăre, fasole, bob, ceapă, usturoi și alte culturi. Iată, dacă dumneavoastră anul trecut ați avut aceste culturi pe care le-am enumerat mai devreme, puteți planta ardei dumneavoastră după aceste culturi și ardeii se vor simți bine. Cum se pregătește terenul pentru plantare? Sigur că dacă și anul trecut deja ați avut ceva plantat în grădină, trebuie să pregătiți și terenul. De regulă, terenul se pregătește din toamnă. După ce ați curățat grădina dumneavoastră de resturi vegetale, puteți să semănați siderate. Ce siderate merg plantate înaintea ardeiului? Cel mai bine merge, sigur, că muștarul alb sau ridichea oleginoasă, și dacă nu aveți aceste siderate, sigur că puteți să folosiți și alte siderate, de exemplu facelia, mazărichea, puteți să folosiți
ovăz și alte siderate. Important este să folosiți orice tip de siderat care nu face parte din familia Solanaceae, dar de regulă acele plante pe care le folosim pe post de siderate nu fac parte din familia Solanaceae. Așa că orice tip de siderat este bun. Dacă nu aveți siderate, toamnă puteți aplica îngrășăminte naturale. De exemplu, puteți folosi compost sau puteți folosi bălegar foarte bine descompus, o găleată de îngrășământ la 1 metru pătrat. Amestecați bine cu pământ, nu este nevoie să îngropați aceste îngrășăminte, ele nu se îngroapă, doar se amestecă ușor cu pământul și atunci solul dumneavoastră va fi pregătit. Și după plantare, iată, eu deja am plantat o parte din ardeii mei, mai am o parte de plantat, mai am de plantat ardei iuți și ardei potop, iată, acesta este soiul care se numește potop și după ce voi termina cu plantarea ardeilor, voi mulci absolut toate straturile mele. După ce am avut acel video în care v-am arătat cum mulcesc eu cartofii, am fost întrebată de mulți grădinari dacă se pot mulci ardeii, roșiile și alte plante cu paie. Sigur că orice plantă, orice cultură avem noi în grădină, se poate mulci cu paie, fân, iarbă cosită de gazon și frunze uscate și alte materiale organice. De ce mulcim straturile noastre? În primul rând pentru menținerea umidității, în al doilea rând pentru suprimarea buruienilor și în al treilea rând aceste materiale pe care le folosim pe post de mulci se vor descompune și vor îmbogăți solul nostru cu organică, ceea ce înseamnă că solul va fi mai fertil. Și sigur că ne scutește de muncă în plus. Nu trebuie să spargem crustă după ploi sau după udare și nu trebuie să udăm atât de des grădinile noastre în general, pentru că dacă folosim mulci, mulciul ne ajută pentru menținerea umidității și asta înseamnă că umiditatea nu se va evapora atât de repede. Iată, acesta este rolul principal al mulciului. Și sigur că pe parcursul întregului sezon trebuie să ne îngrijim ardeii în mod corespunzător. Ardeii care cresc înalți trebuie legați. Nu am spus de distanță. Distanța dintre plante am lăsat-o de 35 de centimetri și dintre rânduri este de 70 de centimetri. Și așa puteți să procedați și dumneavoastră. Această distanță este optimă, în așa fel ardeii se vor aerisi bine, nu se vor umbri reciproc și nu vor concura pentru apă și pentru elementele din sol. Iată, dragi prieteni, aceasta este procedura de plantare, așa ne dăm seama că ardeii noștri sunt pregătiți pentru plantare și așa ne dăm seama că a venit momentul transplantării ardeilor, dacă, iată, am observat că solul deja s-a încălzit și a trecut pericolul de îngheț. Dragi prieteni, sper că acest material vă este de folos. Sigur că vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și apăsați pe clopoțel dacă doriți să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!